Vă salut, dragii mei! Ce mai faceți? Sper că sunteți bine. Sper că ați început cu dreptul această săptămână, adică mai aproape de Domnul. Ieri am încheiat o săptămână de pocăință și am văzut că pocăința este o mireasmă plăcută, o aromă plăcută înaintea Domnului. El vrea să ne vadă doritori să-i fim pe plac și prin Duhul Sfânt El ne ajută ca să scăpăm de păcat și să fim mai aproape de El și mai asemenea chipului lui Hristos. Săptămâna asta m-am gândit să schimb foaia, dar asta nu înseamnă că ne oprim cu pocăința. Eu cred că Duhul Domnului, toată această perioadă de criză, ne va dezvălui și ne va descoperi și alte lucruri pe care să le mărturisim ca să putem fi schimbați. Am un îndemn pentru voi în această seară, l-am numit să ne învățăm lecția, să ne învățăm lecția. A tot stăruit în mintea mea Psalmul 107, care este foarte interesant, nu o să-l citesc pe tot, vă rog să-l citiți dumneavoastră acasă, să vedeți cum poporul Israel de foarte multe ori se răzvătea împotriva Domnului, păcătuia, se depărta de Dumnezeu și atunci Domnul trimitea necazul împotriva lor, îi zmerea, nu mai aveau niciun ajutor și acolo în necazul lor îi strigau la Dumnezeu și Dumnezeu de fiecare dată în dragostea lui îi izbăvea. O să vă citesc doar de la 8 la 15. O, dar lăuda oamenii pe Domnul pentru bunătatea Lui și pentru minunile Lui față de fiii oamenilor. Că cel a potolit setea sufletului însetat și a umplut de bunătăți sufletul flămând. Cei ce ședeau în întuneric și umbra morții treau legați în ticăloșie și în fiare, pentru că se răzvrătiseră împotriva cuvintelor lui Dumnezeu, pentru că ne socotiseră sfatul celui prea înalt. Atunci, în strâmtorarea lor, au strigat către Domnul și le-a izbăvit din necazurile lor. I-a scos din întuneric și din umbra morții și le-a rupt legăturile. O, dar lăudau oamenii pe Domnul pentru bunătatea Lui și pentru minunile Lui față de fiii oamenilor. Ceea ce se repetă în mod frecvent în acest psalm 107 sunt aceste cuvinte. O, dar lăudau oamenii pe Domnul pentru bunătatea Lui și pentru minunile Lui față de fiii oamenilor. Și se tot repetă. Și asta trebuie să facem și noi. Trebuie să lăudăm pe Domnul din toată inima pentru bunătatea Lui și pentru minunile pe care le face El față de noi, fiii oamenilor. Dumnezeul nostru este Dumnezeul minunilor. Cel ce se roagă trăiește minuni. Dar se mai repetă un lucru interesant în psalmul acesta, și anume îndărătnicia poporului Dumnezeu, care în mod frecvent, regulat, se întorcea împotriva lui Dumnezeu, se răzvătea, călcând în picioare poruncile lui și atunci Domnul era nevoit să-i disciplineze, ca un tată care își disciplinează fiul care merge pe calea pierzării. Și atunci Domnul trimitea necazul împotriva lor, ei erau fără ajutor, erau umiliți, erau smeriți și de acolo striga la Dumnezeu. Și Dumnezeu, în dragostea Lui, spune Scriptura, atunci în strâmtorarea lor, versetul 13, au strigat către Domnul și El i-a izbăvit din toate necazurile lor. Eu cred, dragilor, cum v-am mai spus, că Domnul în mod intenționat a permis ceea ce trăim acum, nu numai noi, ci tot globul pământesc, și anume această criză a coronavirusului. Domnul are un scop pentru lume și are un scop pentru biserică. Pe noi ne interesează în mod special scopul lui pentru biserică. Nu putem să ne întâlnim la biserică, dar aici în odăița noastră putem să ne apropiem de Dumnezeu. Și cred că scopul lui este, și vi-l repet, este să ne apropiem de El, să ne sfințim, să ne pocăim, să fim umpluți de Duhul lui Dumnezeu, să aflăm mai multe și mai multe despre voia Lui cu privire la noi, ca după ce va trece această perioadă, și noi sperăm să treacă cât mai repede, să fim mai plini de Duhul lui Dumnezeu, Hristos să prindă și mai mult chip în noi și să putem fi gata pentru orice lucrare bună și chiar gata să ne întâlnim cu Domnul Isus. Dar, așa cum se numește îndemnul meu din seara asta, noi trebuie să ne învățăm lecția. Noi trebuie să ne învățăm lecția. Ce vreau să spun cu asta? Firea omului este rea. Și putem să ne obișnuim chiar și cu rău. Putem să ne obișnuim chiar și cu carantina. Dacă în primele zile de carantină eram foarte atenți, foarte speriați oarecum și gata să ne sfințim, să ne apropiem de Domnul, acum după 3 săptămâni putem avea tendința să ne obișnuim cu această stare de carantină, să ne gândim că e ceva normal. Dacă vom cădea în această capcană, atunci vom zădărnici scopul lui Dumnezeu cu privire la noi. Nu este ceva normal, este un timp permis de Dumnezeu pentru o vreme ca să realizeze ceva în noi. Și ce trebuie să facem? Trebuie să fim foarte atenți, adică să stăm aproape de Dumnezeu, să lăsăm în continuare să ne vorbească, să-L lăudăm, să citim Scriptura, să avem părtășie, să ne pocăim și El să facă în acest incubator ceea ce și-a propus. Dacă ne vom uita lecția, atunci scopurile lui Dumnezeu cu privire la noi vor fi zădărnicite și atunci Domnul nu va fi fericit. El vrea ca într-un timp foarte scurt
să se împlinească scopurile Lui intenționate în viața ta și a mea. Voi încheia acest filmuleț video cu 1 Petru 5 de la 6 la 8. 1 Petru 5 de la 6 la 8. Spune așa: smeriți-vă dar sub mâna tare a lui Dumnezeu, pentru ca la vremea Lui El să vă înalțe. Acum este un timp în care noi ne smerim sub mâna tare a lui Dumnezeu, ca la vremea Lui El să ne înalțe. Spune mai departe: și aruncați asupra Lui toate îngrijorările voastre, căci El însuși îngrijește de voi. Așadar, n-ar trebui să avem frică și teamă, nici îngrijorare, pentru că le aruncăm asupra Lui. Suntem încărcați de îngrijorări, le aruncăm asupra Domnului Isus și El ne dă în schimb pacea Lui. Și apoi, versetul 7 este foarte atent și cu asta trebuie să rămânem: fiți treji și vegheați, pentru că potrivnicul vostru diavolul dă târcoale ca un leu care răgnește și caută pe cine să înghită. În această perioadă de carantină, mai mult ca oricând, trebuie să fim treji și să veghem. Diavolul nu-i place faptul că biserica s-a trezit. Nu-i place că fiecare creștin începe să strige la Dumnezeu, începe să se roage, începe să se teamă de Dumnezeu. Și atunci el va încerca să ne facă să nu ne învățăm bine lecția și să ne obișnuim chiar și cu carantina. Nu trebuie să facem asta, ci noi trebuie să știm că e un timp hotărât de Dumnezeu, în planul Lui, cu un scop. Și să ne rugăm: Doamne, te rog să împlinești cât mai repede scopurile pe care le ai în viața noastră în această carantină. Domnul să ne ajute! Vă salut, mi-e dor de voi, vă iubesc și abia aștept să ne revedem și vreau să vă spun că apreciez foarte mult că urmăriți aceste mesaje, apreciez foarte mult că le dați mai departe celor care credeți voi că au nevoie de ele și mă rog ca Domnul să-și atingă planul Lui, scopul Lui cu privire la fiecare dintre voi. Fiți binecuvântați, vă iubesc, numai bine!